că telefonul și social media în general devine o dependență din ce în ce mai mare pentru noi toți, nu doar pentru mine, și pentru mine fiind jobul meu, social media fiind jobul meu, îmi e mai greu cumva să-mi limitez timpul ăsta de scrolling aiurea. De exemplu, când intru să postez un TikTok, pur și simplu, după ce îl postez, mă pierd așa 5 minute din scroll random. Cumva uit scopul pentru care am intrat pe aplicație, adică ok, am postat și pe aia gen, hai să mă mă și la asta și la asta și așa pierd 5-10 minute care se tot adună și chiar încerc să fiu mai puternică de atât și mai intenționată cu timpul pe care îl petrec pe social media. Și dacă vrei să scapi și tu de obiceiul ăsta, lasă-mă să-ți dau câteva exemple de hobby-uri, activități care pe mine mă scot de pe telefon. Un lucru care mi aduce foarte multă satisfacție este sportul și evident toată lumea știe că după sport te simți mult mai bine fizic, dar și psihic și overall mă simt mult mai productivă după ce vin de la sală și evident timpul ăla putem să mi petrec dimineața dând scroll pe telefon. Și chiar dacă nu ajung la sală într-o zi, încerc să fac și acasă sport și chiar mă bucur enorm de mult că am făcut așa un mic home gym, fiindcă avem loc-ul ăsta exact când ne trebuie în casă și putem să facem sport direct de acasă, e super fain. Sau un alt sport pe care îl ador, îl iubesc, Pilatesul, și v-am mai arătat aici cum merg la Pilates. A intrat așa în rutina mea și îmi place foarte mult să merg măcar o dată pe săptămână și evident, și dacă nu facem sport, o plimbare chiar ajută. Deci când simt că, nu știu, îmi pierd puțin vremea, când simt că am dat scroll puțin prea mult, ies afară, pur și simplu îi zic la Alex, vrei să mergem la o plimbare prin cartier? Și câteodată îmi zice da, câteodată mă plimb și singură dacă el nu poate. Pur și simplu mersul este foarte terapeutic, mă uit la case, mă gândesc, stau eu cu mine. Așa că da, asta ar fi unul dintre hobby-urile care mă țin departe de telefon, dar mai sunt câteva. Și acum am terminat treaba ce am avut-o, am filmat, am editat și pot în sfârșit să mă relaxez și voiam să vă arăt că mi-am luat un Kindle. Cine mă urmărește pe Instagram știe că am postat pe story. Ce este un Kindle, pentru cine nu știe, este ca o carte, ca o tabletă de pe care doar citești. Și nu vă mint, de când am Kindle-ul ăsta, de mai puțin de o săptămână, deja am terminat o carte. Bine, cartea aia am terminat-o în primele 3 zile. Deci am citit foarte mult și mi se pare foarte fain și am și un review pe care vreau să-l postez pe TikTok. Cred că când o să fie video ăsta postat, o să fie și review-ul la Kindle. Deci mi se pare atât de fain și eu mi-am luat Kindle fiindcă atunci când călătoresc mi-e puțin cam greu să iau cărți cu mine și de exemplu dacă vreau să iau 2 cărți, mi-e greu, adică și la kilograme mi-e greu la bagaj, dar și așa e mai convenabil să ai tableta asta micuță, Kindle-ul, și poți să ai oricâte cărți vrei. Și hai să-l deschidem. Când stă închis, are așa o imagine, gen imită ca un fel de copertă de carte, e super fain. Și astea sunt cărțile ce mi le-am downloadat. Am citit One True Loves de la Taylor Jenkins Reid, foarte fain autoare, îmi place foarte mult cum scrie și da, mie îmi place să citesc cărți în engleză, că mai și exersez dacă tot nu mai merg la școală, cam uit engleza după și chiar îmi place să citesc în engleză, nu știu, prefer engleza când o văd așa pe hârtie decât româna. Maybe it's just me. Oh, wait, stai, n-am citit One True Loves, am citit Maybe in Another Life. One True Loves urmează să citesc. În fine, deja, astea două le-am de la ea. Mi-am mai downloadat The Silent Patient. Am văzut foarte multe review-uri cu cartea asta. E interesant, e așa thriller. Eu nu prea citesc thrillere. Și ce mai avem aici? Mi-am downloadat și Forever Interrupted, tot de la Taylor, autoarea. Nu cred că am văzut review despre cartea asta, dar am zis că părea interesantă. Și mai am una 7 Rules for a Perfect Marriage, care am văzut că e ceva rom-com, tare drăguț. Deja, mie cărțile astea îmi plac, așa mai love story, romance, rom-com, cărți ușoare de citit. Și da, când încerc să nu stau pe telefon, nu știu, mi-am creat obiceiul ăsta de a-mi lua o carte sau să iau Kindle-ul și să citesc puțin. Și dacă sunt 10-15 minute, decât să dai scroll, mai bine citești o carte, 10 pagini, whatever. Și da, acum o să mă pun să citesc. Nu știu dacă să încep una de pe
Kindle sau să încep. Am citit de la seria Twisted, sigur o știți, este virală pe tot internetul. Am citit prima carte, Twisted Love, și chiar azi mi-au venit celelalte 3 cărți din serie, fiindcă mi-a plăcut foarte mult prima carte, am zis că trebuie să mi le comaș pe celelalte. Stați să vi le arăt. Le-am pus așa frumos în bibliotecă, deci asta am citit-o, Twisted Love, am avut-o cu mine și în Mallorca și am citit-o, deci primele 2 zile din Mallorca și am și terminat-o. Și avem Twisted Games, Hate și Lies. Deci, în ordinea asta. Trebuie să citesc acum Twisted Games. Mă gândeam dacă să le iau pe Kindle, dar am avut-o asta deja în carte fizică și atunci am zis că e fain să ai toată colecția ca și carte. Deci da, cred că o să încep pe asta în seara asta. Dar o să vă zic de acum, cărțile astea, nu știu, sunt puțin spicy. Sunt, n-aș zice de copii. Sunt așa mai mult de adolescenți, adulți. Cel puțin prima carte așa a fost destul de spicy, erau scene mai intime. Și da, mi-a plăcut foarte mult, a fost tare interesantă și chiar te-a ținut așa să vrei să citești mai mult și mie îmi place când o carte face asta. Îmi place că a început din start cu subiectul. Nu prea îmi plac cărțile alea care, nu știu, trebuie să citești câteva capitole până ajungi la miezul întâmplării, dar cărțile astea chiar mi se par foarte faine. Asta dacă ești adult. Vreau să mă demachez acum, să pot să stau liniștită pe canapea, să citesc. Sincer, asta cu telefonul mi se pare un subiect foarte interesant, fiindcă observ cum toată lumea devine an la an mai dependentă și da, ai nevoie de telefon și de tehnologie pentru multe lucruri și e super util, dar e și partea asta așa mai dark a scrolling-ului și eu anul ăsta chiar mi-am propus să, nu știu, să fiu mai intentional cu timpul pe care îl petrec pe social media, fiindcă de multe ori poți să uiți și la tâmpenii și pur și simplu te afectează, adică nu știu, tu poți să ai un mood foarte bun în ziua aia și să vezi o știre negativă pe internet și să te afecteze. Mă ajută și Alex foarte mult când realizează, de exemplu, dacă stă lângă mine, că dau prea mult scroll, fără să-mi dau eu seama, pur și simplu îmi zice și chiar mă bucur că îmi spune, că mă face mai conștientă că, bă, iară dai scroll, iară ți se întâmplă. Nu vă gândiți că este o tragedie. Eu am screen time-ul. Azi, de exemplu, am 3 ore. Deci nici măcar nu-i mult. Și e ora 7 azi. Deci azi chiar e o zi foarte bună. N-am stat aproape deloc pe telefon. În condițiile în care eu pe telefon și editez videourile pe care le-am de postat și așa. Deci chiar e ok. N-am stat mult astăzi. Și într-un fel mi se pare că iarna e mai rău, fiindcă vara, ok, mai ai activități sau așa, dar iarna, cum se și întunecă mai repede, nu știu, mi se pare că chiar ești predispus la asta pe telefon mai mult. Și mă gândesc așa pe viitor, eu când o să am copii, chiar o să încerc să-i țin cât se poate de departe de telefoane pentru primii ani de viață. Nu știu, mi se pare că atunci când ești copil, asta trebuie să fie ultima ta grijă, să ai un telefon sau să stai pe net sau ce să mai zic, să stai pe social media când ești gen mic. Adică mi se pare că copiii n-au ce căuta pe social media când sunt copii. Oricum și social media mi se pare că nu mai este ce a fost față de când eram eu copil sau când era Alex și acum mi se pare mult mai multă informație acolo, care nu este ok pentru un copil, dar eu aș putea să vorbesc în continuu despre subiectul ăsta cu social media și cu scrolling-ul și cu parenting-ul. Eu care efectiv n-am copil. Dar da, mi se pare foarte important. Adică să fii pregătit pentru momentul când o să ai o ființă de care să ai grijă și pe care trebuie să o înveți chestii. Dar anyway, nu vă încarc eu cu chestiile astea. Deci eu ador pedurile astea de la Medicube. Atât de fain îți lasă pielea, atât de glowy și chiar se simte că ajută la textura pielii overall. Foarte faine. Au practic acid glicolic, cred, pentru exfoliere și ceva alți acizi, nu știu, nu scrie aici. Le folosesc doar seara, fiindcă mi se pare că dimineața nu prea ar trebui să folosești acid glicolic. Eu încerc skincare-ul de dimineață să-l las cât mai lejer, să folosesc mai mult SPF sau o cremă de ochi sau chestii din astea și seara vin cu serumuri, cu retinolul, cu toate. Am crema asta de pe Sole, care e cremă de ochi și este și cu retinol, foarte faină, de la It's Skin, foarte faină și chiar mi se pare că îmi face textura
pielii, mult mai luminat, așa mai smooth, nu știu, poate și în capul meu. Dar chiar o folosesc, o am de cam o lună, cred, și o folosesc aproape în fiecare seară. Și pentru crema de față, asta de la SVR este amazing. Deci asta o folosește și Alex și chiar mi-a zis că îi place foarte mult că se simte așa lejeră. Nu-i plac cremele alea foarte thick pe piele. Și da, asta o folosesc de luni bune. Ar trebui să și o schimb, că în curând o să expire, teoretic. Și este foarte glowy și nu îmi încarcă absolut deloc pielea. Deci nu mi-a ieșit coșul de la ea. E foarte faină. Gata skincare-ul, mă duc să-mi fac un ceai și cred că mă pun pe canapea să citesc. Bună, Dimi! Ne-am trezit și am mâncat micul dejun și în dimineața asta mi-am făcut programare la Pilates, așa că m-am pregătit, m-am îmbrăcat și urmează să plecăm. Alex o să meargă în timpul ăsta la sală și eu merg la Pilates, dar hai să vă arăt outfit-ul meu, fiindcă sunt înnebunită după genul ăsta de, nu știu, bluze de training, nu-i geacă. Deci o bluză mai mulată și mi se pare că arată atât de bine. E de la Oysho. O să vă arăt și pantalonii, fiindcă și ei sunt de la Oysho. Ador hainele de la Oysho, deci mi se par atât de calitative și faine și pentru Pilates mai ales. Și geaca asta mi-am luat-o, bluza asta de fapt, mi-am luat-o din Mallorca. Am găsit-o acolo la Oysho, dar pun pariu că se găsește și la noi, fiindcă este colecția nouă. Îmi place care și așa la mâneci. Deci da, ador hainele de la Oysho. Cred că sunt așa de scumpe. Și da, ăsta este fitul și pantalonii. Sunt foarte drăguți, tot de la Oysho și au așa pe lateral niște dungi. Mi se pare că stau atât de bine și nu știu, te mulează așa, te evidențiază foarte drăguț. Și pe sub am o bustieră, asta e de la Gymshark. We're back, ne-am întors acasă, m-am spălat, mi-am făcut duș, m-am machiat, m-am îmbrăcat, fiindcă urmează să mergem la dentist și eu și Alex mergem pentru o igienizare, dar înainte asta vreau să gătesc puțin. Am un ribeye care urmează să expire și vreau să-l fac și mă gândeam să-l fac cu sparanghel. Combinația asta e foarte bună. Și că da, hai să gătim. Ador să gătesc, sincer, și de când ne-am mutat la casă gătesc din ce în ce mai mult. Îmi face mare plăcere și chiar mă ține departe de telefon. Evident, multe rețete le găsesc pe telefon, gen pe social media, pe TikTok sau așa, dar da, știți la ce mă refer. E o activitate foarte faină, foarte productivă și da, câteodată când n-am chef să gătesc, comandăm și e perfect ok. De exemplu, dacă avem poftă de sushi sau ceva de genul. Dar da, de multe ori la prânz cel puțin se gătește în casa asta. Cele două mâncăruri, deci vita asta, noi o luăm de la Lidl, foarte bună este și la un preț foarte ok. Deci da, dacă vreți să încercați, vă recomand asta de la Lidl și sparanghelul ăsta cred că l-am luat de la Mega. Trebuie să-l fac neapărat ca să nu se strice. Prânzul este gata. Deci ne-am întors acasă de la dentist și nu numai, că după dentist am fost până la mall. Am mai avut de cumpărat câteva chestiuțe și un cadou pentru o zi de naștere și după aia am intrat la Zara Home, fiindcă voiam să ne cumpărăm o pătură mai mare, fiindcă noi acum avem o pătură 2x2 și e puțin cam micuță așa pentru amândoi și am luat una de 2,40x2,20 de la Zara Home și da, asta e dita mai punga cu tot ce am luat. O să le deschid. Am luat și o pătură, asta ce vedeți aici e pătură de pus peste.
Și da, aici mai avem chestiuțe. Deci azi a fost o zi întreagă de shopping. Alex. Sau nu? E ziua mea preferată. Alex acum încearcă să îmi pună să avem și noi televiziune, că suntem mutați de 2 luni jumate și nu avem televiziune. Și n-ar fi o problemă, că ne uităm la Netflix și la toate astea, dar a început Asia Express și am și eu slăbiciunea mea. Deci chiar nu mă uit la altceva, la televizor, dar la Asia chiar îmi place. Da, exact, și acum o să ai televiziune și acum o să te mai uiți în încă 10 emisiuni. Toți știrile de la Pro TV. Da, exact, o să mă uit în fiecare zi la ora 7. 5. 7. 7, ok. Da, mă rog. Da, la Asia mă uit, dar în rest nu prea. Dar am zis să avem și noi televiziune în casă, ca tot omul. Dacă vin... La meciuri, da. Dacă vine cineva la noi și vrea să uite la ceva la televiziune, eu n-am cum să pun. Foarte bine. Le pun Netflix, YouTube și atât. Le pui muzică așa chill de pe YouTube. O view de la un perioadă fain, relax. Okay. Bun, înainte să tai etichetele, hai să facem un unboxing, să vă arăt tot ce am luat de la Zara Home. În primul rând, am luat pătura asta care e așa pufoasă, e superbă și vreau să o pun ca și cuvertură. Mă gândeam că o să arate super, mai ales acum toamna, iarna și are cumva franjurile astea. Vai, mi se pare așa faină și e fluffy. Bun, apoi am luat pătura, că de-aia am mers la Zara Home, adică am luat plapuma, nu pătura, că eu tot zic pătura, de fapt e plapuma și asta chiar vreau să o pun acum pe pat și să schimb și patul. Și este din microfibră, am zis, am luat mărimea 240 pe 220, deci o să fie mai mare decât patul și o să cadă așa pe lateral, ceea ce e fain, că arată super. Și să deschidem. Na, bun, e un material foarte fain, e mai groasă, ceea ce e bine pentru iarnă. Vara poate o să o pun totuși pe asta care e mai mică, de 2x2, că e ok. Și e și mai lejeră, nu e așa groasă, dar iarna e super fain asta. Și ne trebuia, evident, un așternut nou pentru pătură, fiindcă n-am decât de 2x2 și am luat asta așa clasic din colecția lor de satin. E foarte fain materialul, deci se simte foarte premium. Deci da, cam așa arată, se vede clar că e din satin, dar nu e satinul ăla care se electrizează. Clar are și ceva bumbac în el, e foarte moale. Deci da, ăsta o să-l pun direct pe pat, nu mai spăl. Chiar vreau să pun pătura și atunci îmi trebuie un așternut, am doar unul. Și o să pun peste plapuma asta. Gata, am făcut și patul, dar bine, acum e seară și în lumina asta nu se observă, dar materialul e superb, deci e așa satinul ăsta lucios, foarte fain și e dimensiunea perfectă, deci coboară așa pe lături, e foarte bine și aici e puțin mai mare, că cealaltă era fixă, era gen până aici, până unde îi salteau acum ar veni și acum avem destul loc, adică o să ne ajungă la amândoi. Hai să punem și pătura. Deci păturica asta, Doamne, e superbă. Hai să o punem pe pat. Gata, tot patul. Foarte fain și pătura asta e așa moale și ador cum vine cu franjurile astea. Foarte nice. Acum o pun să aspir, fiindcă este un praf în camera asta, mereu după ce schimb patul e foarte mult praf și purificatorul ăsta merge la maxim și după asta mă pun să-mi fac un duș și vreau să stau puțin, că am obosit. Și pentru că este finalul zilei, este ora 7 și acum sincer o să mă duc să-mi fac duș și mă pun să citesc, nu prea mai stau pe telefon de la ora asta, am screen time-ul 3 ore 39 în condițiile în care am și fost la dentist, am filmat și pe acolo, mi-am mai editat o campanie pe telefon, deci am mai făcut chestii pe telefon și screen time-ul nu este deloc mare, ar zice eu. Bună, Dimi!
În dimineața asta, efectiv, nu mi-am atins telefonul de când m-am trezit, cu toate că îmi vine așa să-mi verific notificările, dar am zis, nu, hai să îmi încep dimineața frumos. M-am dus, am mâncat micul dejun cu Alex și acum o să mergem la plimbărică prin cartier și după asta va trebui să-mi ating telefonul, fiindcă am de filmat 2 campanii. Așa că da. Dar oricum sunt super proud că, da, fiind weekend, azi sâmbătă, am uitat să menționez, fiind weekend, dorm mai mult, e instinctul ăla atunci când mă trezesc să intru așa pe telefon, să verific măcar notificările, nu să dau scroll, dar să verific ce notificări am primit, dar sunt proud că nu am făcut asta până acum. Deja, acum mă pregătesc și mergem puțin la plimbare. Sincer, altfel îți încep ziua cu o plimbare, nu știu, îți reîncarci creierul, efectiv. Și după asta trebuie să mă pregătesc pentru filmatul campaniilor, trebuie să-mi pregătesc brief-ul și să mă machez puțin, să-mi fac părul, să fiu prezentabilă. Și oricum e bine că mă machez, că de la prânz mergem la restaurant de ziua mamei lui Alex. Deja se leagă foarte bine. But first... Hello! Este duminică, ora 10. Azi chiar n-am stat deloc pe telefon, deci m-am pregătit, mi-am făcut micul dejun cu Alex și acum din nou trebuie să filmez o campanie. La prânz plecăm în oraș. Deja, dimineața asta a fost foarte productivă. Ieri, în schimb, am avut screen time-ul puțin mai mare, 5 ore 29, dar dintre care, stați puțin, am stat o oră și 7 minute pe InShot, fiindcă am avut de editat 2 campanii, deci mi-am petrecut acolo puțin timp. Pe camera am stat destul de mult, pe CapCut, pe Photos, deci astea sunt pentru campanii. Am stat 53 de minute pe TikTok. Da, asta nu prea e ok. Și 38 de minute pe Instagram. Dar în apărarea mea, măcar nu am stat de dimineață și în același timp nici seara. Astea 2 sunt destul de importante pentru mine, să nu stau primul lucru dimineața pe telefon, să nu-mi încarc creierul așa cu chestii negative așa din social media și nici seara, ca să pot să dorm mai bine. Deja, cred că am stat pe timpul zilei, cred că după ce am venit de la restaurant, de la ziua mamei lui Alex, dar e ok, e ok. 53 de minute nu e bine, dar nici nu e oribil. Astăzi avem tot așa o zi mai plină, vreau să văd să reușesc să-mi termin campaniile de filmat. Nu știu dacă o să apuc să fac curățenie, trebuie neapărat să spăl băile și asta chiar mă ține departe de telefon, curățenia. O să văd dacă fac asta azi sau poate mâine. Dar da, am vrut să fiu transparentă cu voi și să vă arăt screen time-ul pe fiecare zi, fiindcă așa mi se pare că îți dai seama dacă stai mult sau puțin pe telefon, să te uiți efectiv la screen time. Dar voiam să vă zic că de când ne-am luat pătura asta, nu știu, poate e și placebo, dar de când ne-am luat pătura asta mai mare de la Zara Home și așternutul este incredibil de moale. Nu știu, parcă dormim mult mai bine și eu și Alex. L-am întrebat cum doarme și a zis că super bine. Eu dorm ca un bebeluș, deci mă pun în păturica asta și e așa de moale și adorm instant. Da, a fost o achiziție foarte bună. Deci n-are legătură cu videoul, dar voiam să vă zic că dormim foarte bine acum când ne-am luat o pătură, o placumă puțin mai mare. Deci am băgat și rufele la spălat, acum sunt la uscat și mai am o tură pe care trebuie să o bag tot așa la uscat. Nu știu cât de bine se aude, dar voiam să vă arăt că am primit aceste perle parfumate de la Lenor împreună cu detergentul de la Ariel. Sunt atât de faine și miros atât de bine și colecția asta, ediție limitată, Fresh Breeze of Greek Islands. Foarte nice miros astea. Și pe undeva pe aici trebuie să fie și balsamul, e undeva acolo în spate. Mă rog, nu-l mai scot. Hai că ies de aici să mă auziți mai bine. Deci atât de mult îmi place colecția aia. Mi-mi plac perlele astea parfumate de la Lenor. Le-am și pe alea mauve, le-am avut și pe alea albastre, cred că se cheamă Fresh, alea simple, foarte femiros, și cele de vanilie îmi plac mult. Dar da, cred că asta e colecția mea, ediția mea preferată. Este și ediție limitată, cum am mai zis. Trebuie să plecăm imediat, dar vreau să mă pun acum să calc așternutul ăsta, că l-am lăsat la uscat și s-a uscat așa tot
șifonat și vreau să-l calc mai întâi înainte să-l pun în dulap. Dacă vă întrebați ce ținem noi aici sub scară, ei bine, de toate. Aici am țin și masa de călcat, călcătorul, aici mai am chestii de Crăciun, ales niște paturi cablu, trebuie să vedem ce mai facem cu ele. Vai, acolo mai am niște geci care nu mi-au încăput în cuier și evident valizele, o lumină, în fine. Hai să scot masa. Da, deci una dintre cele mai bune idei la casa asta a fost să facem locul ăla de depozitare sub scări, că ne-au încăput destul de chestii, cu toate că, na, mai avem chestii ce le-am putea pune. Din păcate nu avem pod, dar e ok. Și foarte random, dar cine mă urmărește pe TikTok știe că am vorbit despre călcătorul ăsta, fierul de călcat, că toată lumea a zis de ce zic călcător. No, eu așa m-am obișnuit să zic călcător. Și este cel de la Philips, Azur 8000, I don't know. Îmi place foarte mult. Singura chestie e că mi se pare că se duce foarte repede apa. E un fier de călcat care practic își ajustează singur temperatura la care calcă și nivelul de aburi. Bine, la aburi cred că poți să setezi tu de aici puțin mai mult să fie, dar în general își ajustează singur aburii. E foarte fain, eu n-am multe de călcat. Cred că dacă ai avea mai multe de călcat trebuie să-ți iei un călcător din ăsta cu stație ca să fie mai multă apă, că da, la asta îi se duce repede apa, dar la câte haine am eu de călcat într-o săptămână e suficient. Vreau să mă pun acum să șterg puțin praful și după asta vreau să spăl băile, că astea două chestii mai aveam de făcut. Și pentru praf, cred că am mai specificat într-un vlog, cred că și pe TikTok, dacă nu mă înșel, eu am bureții ăștia pe care pur și simplu îi ud foarte, foarte bine să fie așa moi și efectiv șterg așa suprafețele cu ei și după aia limpezesc foarte bine cu apă și sunt ca noi, deci nu trebuie să folosesc nici măcar o soluție și se ia foarte bine praful, stați să vă și arăt. Mai ales la genul ăsta de comode, deci se vede praful foarte bine că e neagră și efectiv iau așa. Cred că observați. Da, se observă. Deci foarte bine ia praful. Pur și simplu un swipe. Wow, s-a strâns mult. De ultima dată, nu mai știu când am șters praf aici, cred că cu 2 săptămâni. Se adună mult. Wow, trebuie să merg să o limpezesc și mai șterg. Am venit și în dormitor, că și aici e praf, doar că e comodă albă și nu se observă așa de mult. Șterg foarte bine și după aia limpezesc. Bun, am șters praful și acum vreau să mă pun să spăl și băile și vă arăt și ce folosesc pentru asta. Neapărat mănuși, fiindcă folosim produse toxice, cum ar fi Cif, și mi se usucă foarte tare mâinile de la produsele astea. Bun, pentru toaletă folosesc acest produs de la The Pink Stuff. Este un gel pentru toaletă foarte bun și miroase foarte fain. Și pentru tot ce ține de duș, chiuvetă, vană, folosesc Cif. Și bureții ăștia pe care eu i-am de pe Trendyol se cheamă Scrub Daddy, Scrub Mommy. Sunt foarte buni, este așa abrazivi. Și da, cam atât. S-a și terminat. Doamne, ce bine se simte să fie totul curat. Am șters și sticla asta de la duș. Bă, eu zic că am șters-o bine. Chiar foarte bine. Și am spălat și chiuveta. Acum gata. Mă pun să mă relaxez puțin. Vreau să-mi fac neapărat un duș și după aia să mănânc ceva. Și după aia este duminică, așa că o să ne uităm la Asia Express. Mi-am făcut ovăz cu smeură și am pus crema aceea de ciocolată care n-are zahăr, găsiți la Mega, se cheamă nociolata. Și da, câteodată am poftă de
bolul ăsta de ovăz cu fructe, chiar dacă teoretic e o mâncare de mic dejun, mie îmi place foarte mult și seara.